acatistul Sfântului Mare Mucenic Gheorghe, purtătorul de biruință, prăznuit la 23 aprilie. Mult nevoitorului, al lui Hristos Marelui Mucenic Gheorghe, acum toți din suflet se cântăm, lăudându-l pe el în sfintele locașuri, ca pe un prea strălucit mare, soare al mucenicilor și ca unul apărător al credincioșilor și ajutător, cu credință să-i strigăm, bucură-te mare, mucenice Gheorghe! Înger într-o nevoință cu adevărat i-a arătat purtătorului de biruința lui Hristos Gheorghe, că materialnic și cu trup fiind, vitejește pentru credință ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit. Pentru aceasta strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te că te-ai arătat fire mai presus de fire, bucură-te că te-ai arătat materie mai presus de materie, bucură-te tânărule, veselule și prea frumosule, bucură-te începătorule de nevoință al lui Hristos prea alesule, bucură-te înger în trup care covârșești pe cei muritori, bucură-te lumescule om mai presus de lume cu mintea, bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-ai arătat, bucură-te că după fel ca un înger te-ai înfățișat, bucură-te adevărată lucrare a darului, bucură-te curată nelucrarea firii, bucură-te cel prin care credința s-a înălțat, bucură-te cel prin care rătăcirea s-a stricat, bucură-te, mare mucenice, Gheorghe! Vederile minții avându-le curățite, ai ales mai mult a pătimi pentru ziditorul și împreună a muri cu el, decât a trăi și a avea vremelnică câștigare, căci ai dorit a te încununa cu cununa mucenicilor și a cânta Domnului, aleluia! Gheorghe de trei ori fericite! Lugar al cinstirii de Dumnezeu, te-a arătat după numire, iar necinstirii de zrădăcinător, toată înșelăciunea idolilor din rădăcină smulgându-o, pentru aceasta vrednic ești a auzi de la toți aceastea. Bucură-te sămănătorul copacilor drepte credințe, bucură-te tăietorul neghinelor înșelăciunii, bucură-te că ai smuls spinii idolilor, bucură-te că ai semănat holda credinței, bucură-te că pomii cu veselitoare roade ai adus lui Hristos, bucură-te că pe mulți ai adus mântuiți lui Dumnezeu, bucură-te purtătorule de grijă al sadurilor slujirii treimii, bucură-te tăietorul rădăcinilor credinței păgâne, bucură-te cel ce ai arătat pământul cel neroditor, bucură-te cel ce l-ai arătat lui Dumnezeu roditor, bucură-te cel prin care nedumerirea s-a pierdut, bucură-te cel prin care cunoștința de Dumnezeu a răsărit. Bucură-te mare, mucenice Gheorghe! Din înălțime putere primind, te-a arătat viteaz oștean nevoitorile al nestricatului împăratul Iisus, de stricăciosul împărat netemându-te, ci de Dumnezeu luminat fiind, Domnului strigai așa, aleluia! Având, o, purtătorule de biruință, ca o mare pavăză credința lui Hristos în inimă, ca un leu râvnind în mijlocul nevoinței, bărbătește ai stat cu îndrăzneață cugetare. Pentru aceasta te binecuvântăm zicând, bucură-te, începătorule de biruință a lui Dumnezeu, bucură-te, voievodule a lui Hristos, bucură-te, luptătorule nebiruit al credinței, bucură-te de biruință, purtătorule, mare nevoitorule al Duhului, bucură-te, prea tare David care a omorât pe Goliat, bucură-te, prea viteazule Samson care a biruit pe cei de alt neam, bucură-te, al dreptei credință în luptă, biruitorule, bucură-te, al greșitei credințe puternic, cioplitorule, bucură-te că ești îmbogățit cu inimă de fier, bucură-te că te lauzi cu piept de diamant, bucură-te, viteazul crucii cel biruitor, bucură-te, uriașul credincioșilor, cel de cunună purtător, bucură-te, mare, mucenice, Gheorghe! După ziditorul cu râvnă râvnind ca Ilie de demult, tu însuți îndemnându-te într-o nevoință ai intrat, că n-ai suferit a unge capul tău sfinte, Gheorghe, cu îndelemnul păcătoșilor, pentru aceasta vrednicia de voievod ai aruncat-o lor, cântând lui Dumnezeu, aleluia! Ale slujitorilor de idol de făimătoare porunci, cele scrise împotriva creștinilor și a lui Hristos, auzindu-le, purtătorule de lupte, cu sufletul te-ai rănit ca un următor al lui Hristos, pentru aceea lumea și trupul disprețuind, auzi acestea. Bucură-te că ai urât bogăția cea stricăcioasă, bucură-te că ai împărțit bogăția aceasta săracilor, bucură-te, luptătorule, împotriva îndulcirilor pământești, bucură-te, mai înaltule decât bunătățile cele materialnice, bucură-te că ai călcat pe toată lumea cu picioarele, bucură-te că ai disprețuit mărirea cea trecătoare, bucură-te că ai trecut cu vederea floarea tinereții, bucură-te că nu te-ai milostivit de frumusețea trupului, bucură-te că nu ți-ai cruțat cu nimic viața, bucură-te, vrășmașule neîmpăcat al trupului, bucură-te că ai avut nempătimirea de către toate, bucură-te că ai luat biruință
peste patimile toate. Bucură-te! Mare, mucenice Gheorghe! Dumnezeiască iubire ai avut în inima ta, mucenice Gheorghe, și foc al dragostei ce îi către Hristos, de care înfierbântându-ți se mintea, îndumnezeit cu totul și înfocat te-ai făcut, și peste toate acestea de față, ca un vis le-ai socotit, strigând lui Dumnezeu, Aliluia! Către închinătorul de idol Dioclețian, zicea nevoitorul Gheorghe, pentru ce întârzi judecătorile și nu-mi gătești în grabă toate chinurile, căci pe toate sunt gata le primi pentru ziditorul meu. De aceea auzi, bucură-te, nemăsurată iubire către Dumnezeu, bucură-te înfocată dorință către Hristos, bucură-te foc nestins al dragostei celei dumnezeiești. Bucură-te iubirea cea neîncetată a stăpânului, bucură-te că pe toate le-ai dat și pe Hristos l-ai cumpărat, bucură-te că pentru Dumnezeu ai socotit de sfătări toate cele dureroase, bucură-te că ai biruit prin dor dorul trupului, bucură-te că ai stins văpaia prin văpaie, bucură-te primitorul bunei de sfătări, bucură-te cel ce duhovnicește iubeai și împreună asemenea era iubit, bucură-te cel ce de sine-ți cu totul te-ai înstrăinat, bucură-te că de Hristos cu totul te-ai apropiat. Bucură-te, mare, mucenice Gheorghe! Cu totul s-a înspăimântat tiranul de prea minunata bărbăția ta, mare mucenice Gheorghe, și de cuvintele tale, detunându-te, peste uimit și fără de glas s-a făcut, căci nu avea ce să zică și nu știa să cânte Domnului, Aliluia! Luminat, o mucenice Gheorghe, în auzul tuturor, în mijlocul luptele ai strigat, unde este Dumnezeu treimea, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt și Hristos este Dumnezeu? Pentru aceasta te binecuvântăm pe tine zicând. Bucură-te strălucite al treimii, propovăduitorule, bucură-te vesel trâmbițător al credinței, bucură-te privighetoare cu dulce glas și mult viersuitoare, bucură-te rândunea cântătoare și răsunătoare, bucură-te buze încertunătoare a Dumnezeirii lui Hristos, bucură-te limbă de miere curgătoare a economiei lui Hristos, bucură-te al cuvântării de Dumnezeu propovăduitorule, bucură-te ritor împodobit al credinței, bucură-te sirena atrăgătoare a Părintelui, bucură-te psaltirea Duhului bine răsunătoare, bucură-te cel prin care adevărul s-a arătat, bucură-te cel prin care minciuna s-a înfruntat, bucură-te, mare mucenice Gheorghe! Mari după tot chinul sunt felurile chinurilor pe care le-ai suferit, mucenice Gheorghe, căci numai cugetând cineva la ele îi se frângea chiar inima, dar tu pe acestea le-ai suferit cu bucurie, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Tânăr cu vârsta, dar bătrân cu mintea, te-ai arătat, o, mucenice Gheorghe, pentru aceea și chinurile cu bărbăție, ca și cum altul le-ar fi pătimit, le-ai suferit cu vitează cugetare, de aceea cântăm ție unele ca acestea. Bucură-te că pântecele ți-a fost împuns cu ascuțișul suliței, bucură-te că trupul cu vine de bou ți-a fost lovit, bucură-te că ai fost bătut peste gură cu multe toiege, bucură-te că ți-au fost legate mâinile cu lanțuri, bucură-te că ai fost tras pe roata cea cu ascuțișuri, bucură-te că pieptul tău cu pietre a fost strivit, bucură-te că ai purtat încălțăminte înroșită în foc, bucură-te că ai petrecut 3 zile în groapa cu var, bucură-te că ai băut înveninătoare băuturi, bucură-te că ai locuit adeseori în temniță, bucură-te că ai fost pus în sulițe preascuțite, bucură-te că ai luat sfârșitul prin sabie, bucură-te, mare mucenice, Gheorghe! Cu totul străine și preamărite sunt toate minunile câte ai făcut, mare mucenice Gheorghe, în luptele tale și după suferințe nenumărate, cu bărbăție mare și cu putere, dând laudă lui Dumnezeu, ai cântat, Aliluia! Purtătorule de chinuri, având în pieptul tău întreg pe Hristos, Cel ce este minunat într-o sfinți, prin aceasta lucrai minunile cele înfricoșătoare și mai presus de minte, de care noi înspăimântându-ne cu mirare strigăm, bucură-te Cel ce vârfurile sulițelor ai nesocotit, bucură-te Cel ce ai biruit chinurile roții, bucură-te că te-ai arătat mai tare decât varul, bucură-te că ai învins puterea veninului, bucură-te că din mormânt ai ridicat pe un mort de demult, bucură-te că ai înviat boului Glicherie, bucură-te cel ce ai izbăvit un copil din Bulgaria, bucură-te cel ce ai scăpat un copil din Creta, bucură-te cel prin care copilul a biruit, bucură-te cel de care neguțătorii s-au oprit, bucură-te cel ce ai primit stâlpul văduvei, bucură-te că i-ai surpat pe zeii elinilor, bucură-te, mare mucenice, Gheorghe! Pe tine toată firea îngerilor văzându-te stând în mijlocul luptei,
tânăr și puternic prin Hristos, singur luptându-te, pleznind cu mâinile te lăuda și bucurându-se, pe Domnul slăvea cântând, Aliluia! Ritor al dogmelor credinței fiind, de trei ori fericite și minuni multe săvârșind, pe tine văzându-te popoarele pe pământ, către dumnezeiasca credința lui Hristos se îndemnau și se bucurau cu Duhul, strigându-ți ție unele ca acestea. Bucură-te priveliștea îngerilor, bucură-te privirea oamenilor, bucură-te îndulcirea puterilor cerești, bucură-te veselia oamenilor pământești, bucură-te că te-ai făcut mărire cerului și pământului, bucură-te că ai adus îngerilor și oamenilor, bucură-te desfătarea frumoasă a lumii celei de sus, bucură-te laudă dumnezeiască a lumii celei de jos, bucură-te dulce strălucire a minților, bucură-te dulce frumusețare a sufletelor. Bucură-te cel prin care biserica se veselește, bucură-te cel prin care toată lumea dănțuiește, bucură-te mare mucenice Gheorghe. Ceata demonilor văzându-te pe tine, mucenice Gheorghe, că i-ai biruit pe ei prin luptă, căderea lor cu suspin amar o plângeau și acestea ziceau, cum a biruit purtătorul de trup pe cei fără de trup și lui Dumnezeu cântau, Aliluia! Toiac de biruință mare și atotputernic, ai ridicat asupra amăgirii elinilor. Pentru aceasta și purtător de biruință te numești, mucenice Gheorghe, de care noi, minunându-ne, spre laudă strigăm unele ca acestea. Bucură-te, pierzătorul demonilor! Bucură-te, surpătorul elinilor! Bucură-te, cel ce ai sfârmat pe idolii cei neînsuflețiți! Bucură-te, cel ce ai vădit meșteșugirile lor! Bucură-te că ai înfruntat stăpânirii și începătorii! Bucură-te, căci cu vărsarea sângelui tău pe Leviatan l-ai necat. Bucură-te, cel ce focul amăgirii l-ai stins. Bucură-te, cel ce lățirea polietismului ai restrâns-o. Bucură-te, înfricoșătorule arzător al capiștilor. Bucură-te, preaputernicule sfărâmător al idolilor. Bucură-te, cel din a cărui pricină satana suspină. Bucură-te, cel prin care păgânismul oftează. Bucură-te, mare, mucenice Gheorghe! Cetele tuturor sfinților întâmpinau, o, mucenice Gheorghe, sfânt sufletul tău, când se suia la ceruri și cu îngerii cântare de biruință, lui Dumnezeu strigau cu veselie, cântând împreună, Aliluia! Lumina cea neapusă a Sfintei Treimi o vezi nemijlocit, o, mucenice Gheorghe, și te bucuri acum de bucuria cea adevărată, nesfârșită și negrăită, pentru chinurile ce ai suferit, pentru această stricție. Bucură-te că te desfătezi în viața cea fără de moarte, bucură-te că te împărtășești de lumina cea negrăită, bucură-te, vorbitorule cu nematerialnici îngeri, bucură-te cel ce împreună petreci cu toți sfinții, bucură-te că împreună ai pătimit cu Hristos cel ce a pătimit mai înainte, bucură-te că acum te-ai mărit împreună cu cel ce s-a preaslăvit, bucură-te cel ce ai dobândit împărăția cerurilor, bucură-te cel ce te-ai împărtășit de veșnica mărire. Bucură-te cel ce porți cununa cea nevestejită, bucură-te cel ce ai luat după dar în dumnezeirea, bucură-te neîncetat văzătorul al lui Dumnezeu, bucură-te dumnezeiescule, împreună moștenitor al lui Hristos, bucură-te mare, mucenice Gheorghe! Dar ai luat, mucenicule Gheorghe, de la Dumnezeu, a vindecat patimile sufletelor și ale trupurilor. Pentru aceasta dă-le pe acestea și nouă, slujitorilor bisericii tale, celor ce de amândouă suntem lipsiți, dar care cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Cu cântări de psalm sărbând amintirea și luptele tale, mucenice Gheorghe, te lăudăm pe tine și te binecuvântăm din suflet, ca pe un fierbinte apărător al lumii și toți cu cântările ca și cu buzele sărutându-te, strigăm către tine. Bucură-te, comoara cea nefurată a săracilor, bucură-te, mare apărător al văduvelor, bucură-te, binefăcătorule înfelurite împrejurări ale credincioșilor, bucură-te, doctorule fără de plată al bolnavilor, bucură-te că te faci tuturor toate pentru Hristos, bucură-te că scapi pe toată lumea din nevoi, bucură-te, grabnic ajutătorule al celor nevoi, bucură-te, dulce mângâitor al întristărilor, bucură-te, izvorule nesecat al minunilor, bucură-te, curgere neîncetată a darurilor, bucură-te, minunea bisericii celei din Lida, bucură-te, rugătorule și mijlocitorule al tuturor, bucură-te, mare, mucenice Gheorghe! O, mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aduce în ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu, Aliluia!
O, mare mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aducem ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! O, mucenice Gheorghe, nume dulce și scump tuturor credincioșilor, această scurtă laudă ce o aducem ție, cu blândețe primește-o și de tot felul de întâmplări ferește pe cei ce cântă lui Dumnezeu. Aliluia! Înger într-o nevoință, cu adevărat i-a arătat purtătorul de biruința lui Hristos, mare mucenice Gheorghe, că materialnic și cu trup fiind vitejește pentru credință, ca un nematerialnic și fără de trup te-ai nevoit. Pentru aceasta strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te că te-a arătat fire mai presus de fire, bucură-te că te-a arătat materie mai presus de materie, bucură-te tânărule, veselule și prea frumosule, bucură-te începătorule de nevoința lui Hristos, prea alesule, bucură-te înger în trup care covârșești pe cei muritori, bucură-te lumescule om mai presus de lume cu mintea, bucură-te că într-o nevoință în chipul soarelui te-ai arătat, bucură-te că după fel ca un înger te-ai înfățișat, bucură-te adevărata lucrare a darului, bucură-te curată nelucrare a firii, bucură-te cel prin care credința s-a înălțat, bucură-te cel prin care rătăcirea s-a stricat, bucură-te, mare mucenice, Gheorghe! Mult nevoitorului, al lui Hristos, marelui mucenic Gheorghe, acum toți din suflet să-i cântăm, lăudându-l pe el în sfințitele locașuri, ca pe un prea strălucit, mare, soare al mucenicilor și ca unul apărător al credincioșilor și ajutător, cu credință să-i strigăm, bucură-te, mare, mucenice Gheorghe! Ca un izbăvitor al celor robiți și celor săraci folositor, neputincioșilor doctor, conducătorilor ajutător, purtătorul de biruință, mare mucenice Gheorghe, roagă-L pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Amin.